În mai puțin de 15 minute de la sosirea forțelor de intervenție, bărbatul a fost scos de sub pământ de către pompieri. Acesta era inconștient, motiv pentru care s-a inițiat imediat protocolul de resuscitare. Ulterior, bărbatul a fost preluat de către echipajul de terapie intensivă mobilă SMUR și transportat la spital pentru îngrijiri medicale de specialitate.